Bun găsit! Să facem tema pentru de data trecută. Avusesem enunțul băiatul frumos pleacă la școală, da? Și v-am dat temă ca să analizați toate substantivele. Noi avem aici un enunț, cel frumos pleacă la școală, este un frumos, ăsta este un adjectiv, dar cel frumos este un substantiv provenit din adjectiv. Și am dat descrierea gramaticală aici, substantiv provenit din adjectiv, da, care denumește o persoană. Bun, hai să facem rezolvarea fiecărui băiatul, de exemplu. Băiatul este substantiv, da, propriu-zis, comun, simplu, de genul masculin, număr singular, caz nominativ, cazul subiectului, cu funcția sintactică de subiect, articulat cu articolul hotărât enclitic, enclitic. Înseamnă la sfârșit aici, da, și alipit. Frumos. E un adjectiv propriu-zis, variabil, cu 4 terminații de genul masculin, totul ia de la băiatul, gen, numărul și cazul, numărul singular, caz nominativ, cu funcția sintactică de atribut adjectival, nearticulat, la gradul de comparație pozitiv. Pleacă, verb predicativ, personal, intranzitiv, diateza activă, modul indicativ, prezent, persoana a treia, singular, cu funcția sintactică de predicat verbal. La școală, substantiv propriu-zis. Primul criteriu, criteriul structurii. Dacă e propriu-zis, dacă provine în alte părți de vorbire sau dacă e locuțiune substantival. Comun simplu, gen feminin, singular, acuzativ, are și prepoziția la în față, care întotdeauna presupune acuzativul, da? Cu funcția sintactică de complement de loc. Nearticulat, precedat de prepoziția simplă la. Mulțumesc pentru atenție. La revedere!